În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Cinstiți părinți, cum și iubiți credincioși și iubiți prieteni, va fi un cuvânt mai scurt, succint, pentru că am auzit pastorala atât de completă a Sfântului Sinod al Bisericii Ortodoxe Române și se știe că fiecare ședință a Sfântului Sinod este luminată de Duhul Sfânt și aceste hotărâri luate sunt sub imperiul lucrării Harului Duhului Sfânt și ați văzut cât de frumos se spune în această pastorală ceea ce s-a întâmplat cu cinstirea icoanelor, cât de dificilă a fost readucerea icoanelor în demnitatea lor firească, cum în secolele 7-8 creștinii au fost persecutați din pricina icoanelor, dar nu numai atunci, o perioadă iconoclastă a survenit și mai târziu, putem spune, și în vremea regimului comunist, în vremea regimului totalitar. Știm bine că n-a fost atât de la îndemână, să spunem, cinstirea celor sfinte și mai ales în alte țări unde regimul a fost și mai opresiv, credincioșii ascundeau icoanele în pereți și toți se rugau. Iată că deși interdicțiile erau mai mari, practic rugăciunea era mai intensă și mai puternică decât în zilele noastre, în care avem biserici la tot pasul și prea puțini oameni față de poporul binecredincios, că suntem 85-86% din totalul populației, prea puțini, spuneam, frecventează biserica. Biserica e o școală duhovnicească și atât de frumos s-a spus în pastorala Sfântului Sinod ce reprezintă icoana. Și vedeți că pentru biruința Sfintelor Icoane, două femei curajoase au luptat atât de mult, împărăteasa Irina și împărăteasa Teodora. De aceea și în acest an, Sfântul Sinod al bisericii noastre, și aceasta se menționează în pastorală, a acordat cinstirea necesară femeilor cu viață sfântă și au fost canonizate 16 femei cu viață sfântă. Ni s-a îmbogățit calendarul cu 16 sfinte, anul trecut cu 16 sfinți. Spuneam deci că aceste împărătese curajoase și Patriarhul Metodie, alături de cei care au fost dogmatiștii, teologii, care au susținut practic reabilitarea cultului Sfintelor Icoane și readucerea icoanelor în demnitatea lor, în cinstirea lor, Sfântul Ioan Damaschin și Sfântul Teodor Studitul, deci toți aceștia au contribuit la cinstirea Sfintelor Icoane. Icoanele anterioare erau arse, erau distruse. De ce? Pentru că în mintea necredincioșilor, iată că nu se suportă ca oamenii să cinstească celele lui Dumnezeu, pentru că un om credincios, dragii mei, este un om care nu poate fi manipulat sau care e manipulat foarte greu. Omului credincios nu poți să-i vâri orice cu forța, nu poți să-i dai orice, nu îngurgitează orice. Omul credincios este omul care stă, analizează, are dreaptă socoteală, echilibru și de aceea Hristos îi incomodează. Îi incomodează pentru că le spune oamenilor să se iubească între ei și cei care nu vor să iubească, să-și iubească aproapele, sunt deranjați. Hristos incomodează pentru că îndeamnă la filantropie și îndeamnă, cum bine s-a spus în pastorala Sfântului Sinod, să îl cinstim și pe cel năpăstuit, și pe cel amărât, și pe cerșetorul care este Lazarul de la poartă, care ne cere ajutorul, și o văduvă săracă, și pe un nevăzător, și pe un imobilizat într-un cărucior cu rotile, și pe un om care nu poate auzi sau nu poate vorbi. La aceasta îndeamnă cuvântul lui Hristos, la aceasta îndeamnă biserica și aceasta deranjează într-o societate în care egoismul e la el acasă. Orice om în zilele noastre se gândește de foarte multe ori în primul rând la el însuși, în loc să-L pună pe primul loc pe bunul Dumnezeu. Nu generalizăm, nu toți oamenii sunt așa, sunt și oameni foarte credincioși, dar vreau să spun că mulți oameni, foarte mulți oameni, se gândesc înainte de toate, prioritizează nevoile lor. Firește că Hristos ne dă voie să ne gândim la noi, să ne iubim și pe noi, cum se spune în poruncă, iubește-ți aproapele ca pe tine însuți. Deci Hristos nu exclude iubirea și față de noi, dar nu vrea o iubire narcisistă, o iubire egoistă, o iubire care să-l ignore pe celălalt, o iubire care să-l dea la o parte pe celălalt. De aceea filantropia e atât de frumoasă și filantropia este icoana omului credincios, se spune atât de frumos în pastorala Sfântului Sinod. Filantropia este icoana activității bisericii.
Gândiți-vă că Sfântul Vasile cel Mare, cel a cărui Sfântă Liturghie am săvârșit astăzi, liturghia Sfântului Vasile se săvârșește de 10 ori pe an, în primele 5 săptămâni din postul mare, duminica 1, a 2, a 3, a 4 și a 5 și încă de 5 ori în timpul anului, Sfântul Vasile cel Mare a întemeiat filantropia bisericii, a înființat așa numitele vasiliade, spitale pentru cei bolnavi, azile pentru cei vârstnici, cămine, case de copii, case de ajutor pentru văduvele sărace și de acolo, iată, filantropia bisericii. Și să știți că și în zilele noastre biserica face foarte multă filantropie. Să privim ce s-a întâmplat la Iași, la Spitalul Providența al Mitropoliei Moldovei și Bucovinei. Acum recent s-a deschis un centru foarte modern pentru copiii cu autism și iată că sunt tratați acolo. Și pentru cei cu sindrom Down. Totodată există clinici medicale foarte recunoscute în apropierea bisericii. Există un foarte mare ajutor oferit de biserică. Să nu uităm ce face Părintele Nicolae Tănase la Valea Plopului, câtă filantropie este. Să nu uităm cum Părintele Dan Damaschin de la Iași și echipa care îl înconjoară au salvat 10.000 de copii de la avort. Iată că biserica întreprinde această activitate. Numai că noi nu ne lăudăm cu ce facem, că biserica este smerită și așa trebuie să fie și din nefericire survin foarte multe atacuri ignorându-se câte se fac. Totodată ați văzut că și din calea războiului pe cei refugiați biserica i-a primit cu brațele deschise. Mănăstirile au fost la un moment dat arhipline, au găzduit oameni plecați, fugiți din calea războiului. Aceasta face biserica. Uitați cât de bine vă simțiți aici. Biserica este casa frățiilor voastre. Biserica e casa poporului binecredincios. Din biserică nu te alungă nimeni. În biserică ești chemat, ești bine primit, ești la tine acasă. De aceea când se construiește o mănăstire, cum este și acest proiect, trebuie să ne bucure. Și cu cât mănăstirea este extinsă, trebuie să ne bucure că e spre folosul oamenilor. Am zis-o și la o cuvântare din serile trecute, nici starețul, nici al preot, nici un călugăr când pleacă din lumea aceasta, nu luăm cu noi mănăstirea în cârcă. Aceasta rămâne pentru oameni, pentru cei care vin după noi, pentru copiii și nepoții frăților voastre ulterior. Practic, biserica este a poporului, este familia care îi găzduiește pe toți și îi primește pe toți. Aceasta trebuie să înțelegem și să nu avem ostilitate față de biserică. Vă spuneam așadar că icoana, spune Sfântul Ioan Damaschin, are următoarea definiție. Ceea ce e cuvântul pentru auz, e icoana pentru văz. Deci cuvântul pentru auz ne descrie un lucru. Icoana pentru văz este ceea ce este cuvântul pentru auzire. Ce ne reprezintă icoanele? Ne prezintă împărăția cerurilor mai aproape de noi. Când vedem în icoană pe Maica Domnului cu pruncul, noi nu cinstim lemnul, icoana, adică materia, nu cinstim argintul, marmura sau pe ceea ce este zugrăvită această icoană, ci îi cinstim pe cei din icoană, prototipul din icoană, pe Mântuitor, pe Maica Domnului, pe Sfinți. Deci iată câtă frumusețe și această reprezentare are rolul, dragii mei, ca să ne apropie mai mult de Dumnezeu. Ce spune Sfântul Teodor Studitu? Când cinstim icoanele, cinstim prototipul din icoane, adică modelul din icoane, pe cea sau cei reprezentați în icoane și suntem îndemnați să ne lucrăm asemănarea cu bunul Dumnezeu. Care sunt funcțiile icoanei? E foarte important. Icoana are o funcție de profesor. Icoana este dascălul nostru. Așa cum un profesor sau o profesoară le predau copiilor la școală exact ceea ce au nevoie să învețe, tot din zidirea lui Dumnezeu, icoana ne predă lecția despre Dumnezeu. E fereastra cerului deschisă către noi. E împărăția cerurilor coborâtă în inima noastră. Icoana e profesorul nostru, de aceea cine nu cinstește icoanele face o gafă monumentală, o eroare fundamentală. Au deranjat icoanele în școli, ați văzut, pentru că, repet, pe necredincioși îi incomodează credința, a deranjat ora de religie, a devenit facultativă, iată ce avem. Copiii care comit crime la 13 ani. Oare dacă ar merge toți la religie și ar învăța principiile sănătoase și dacă ar fi o educație frumoasă pe tradițiile binecuvântate în familie, s-ar mai întâmpla aceste lucruri? Nu s-ar mai întâmpla. Vedem ce se întâmplă în zilele noastre. Extinderea aceasta fumatului,
a consumului de droguri, a alcoolismului, încă de la cele mai fragede vârste. De ce s-a ajuns aici? Pentru că avem credință de la congelator, că e credință glaciară, că e credință rece, că nu prea ne interesează relația cu Dumnezeu. Așa că e bine să ne îndreptăm atenția și când privim o icoană să fim atenți că ea ne predă o lecție. De aceea spunea cineva, m-am lăsat de fumat după ce mi-am umplut camera cu icoane, că am simțit că în momentul în care privesc la Dumnezeu nu mai pot să-mi aprind țigara. Iată deci că există și acest rol vindecător, terapeutic al icoanei. Ce rol mai are icoana? Are un rol latreutic. Ce înseamnă aceasta? Adică de laudă adusă bunului Dumnezeu. Prin icoană îl lăudăm pe Dumnezeu, îl adorăm pe Dumnezeu, ne arătăm iubirea față de Dumnezeu, o supravenerăm pe Maica Domnului, îi venerăm pe sfinți și ce mai facem cu ajutorul icoanei? Aducem practic laudă zidirii lui Dumnezeu pentru tot ceea ce a creat. Și icoana, iubiți prieteni, mai are încă o funcție poetică. Icoana e o poezie. Icoana reprezintă o artă binecuvântată. Iconarii, pictorii sunt cei înzestrați de Dumnezeu, împodobiți cu daruri enorme. De aceea se pictează numai îmbrăcați în haina rugăciunii, a postului, a smereniei. Pictorul se roagă foarte mult și atunci când se roagă, firește că pictează exact ceea ce trebuie. Dar și fiecare dintre frățiile voastre sunteți o icoană a Dumnezeirii, chipul lui Dumnezeu, cum se spune și în pastorala Sfântului Sinod, din fiecare dintre noi. E și în cel năpăstuit, e și în copilul orfan, e și în cel amărât, cu atât mai mult în oamenii bolnavi, orfani, în văduvele sărace, în persoanele cu dizabilități, în cei abuzați, acolo e chipul lui Dumnezeu. De aceea niciunul nu trebuie ignorat, pentru că ne-a spus atât de frumos Mântuitorul, identificându-se cu fiecare anonim aflat în nevoie. Flămând am fost, mi-ați dat să mănânc, însetat am fost, mi-ați dat să beau, străin am fost și m-ați primit, gol și m-ați îmbrăcat, bolnav și în temniță și ați venit la mine. Iată cu cine se identifică Hristos, cu cei pe care lumea îi respinge de multe ori, cu cei pe care lumea refuză să-i bage în seamă, cu cei pe care lumea nu ia în calcul, dar pentru Hristos sunt celebri, deși pentru lume poate sunt anonimi. Că ce zice Mântuitorul? Ce-ar putea să dea omul în schimb pentru sufletul lui? Sufletul valorează mai mult decât o lume întreagă. Deci fiecare dintre frățiile voastre sunteți mai valoroși decât o lume întreagă. Și sunteți nemuritori. În Biserica Ortodoxă nu avem moarte, există doar trecere. Ați auzit adesea slujbele parastasului. Ați auzit vreodată încă ne rugăm pentru odihna mortului? Nu, pentru odihna sufletului adormitului robului lui Dumnezeu. Deci noi nu avem moarte în biserică, avem trecere, avem înviere, avem veșnicie fericită. De aceea n-aș greși dacă vă spun că bine ați venit la Sfânta Liturghie nemuritorilor, că toți suntem nemuritori. În biserică nu avem moarte. Când îi aud pe unii care spun despre cineva care a plecat din această lume, păcat, săracul a plecat. Ce-i păcat? Că s-a dus în brațele lui Dumnezeu? De multe ori e păcat când trăim extrem de mult și păcătuim. Deci să avem foarte mare grijă. Păcat e când ducem viața în păcat. E bine să trăim cât vrea Dumnezeu, să avem vreme de pocăință, dar când plecăm să fim mulțumiți dacă ne-am văzut de treabă că ajungem în brațele lui Hristos. Așa că, scumpi și iubiți credincioși, aceasta e ziua mamei noastre, mama noastră e biserica, mama noastră ne alăptează cu laptele duhovnicesc care ne hrănește din preaplin. Ia să vă întreb, unde venim în această lume, unde ne naștem noi de fapt duhovnicește? În biserică, la taina Sfântului Botez. Acolo primim certificatul de naștere duhovnicească. La taina mirungerii ce primim? Primim darurile Duhului Sfânt, darul înțelegerii, al înțelepciunii, al temerii de Dumnezeu, al puterii, al curajului. La taina spovedaniei ce primim? Primim lumina, venim în întuneric și plecăm în lumină. Și Dumnezeu preface păcatele în virtuți dacă noi ne căim și ne pocăim pentru greșelile săvârșite. La taina Sfintei Împărtășanii ce primim? Pe însuși Hristos și cei care s-au împărtășit sunt Hristofori, purtători de Dumnezeu, că v-ați împărtășit cu trupul și sângele reale ale Mântuitorului Hristos. La taina Sfântului Maslu ce primim? Vindecare și iertare pentru păcatele pe care, nu din viclenie, ci din omisiune, fără să ne dăm seama,
am uitat să le spunem la taina Sfintei Mărturisiri. Când ni le amintim să le spunem? La taina cununiei, ce primesc cei doi, el și ea? Devin un singur trup. Adică această uniune în Hristos, devin un singur trup, biserică vie, trupul tainic al lui Hristos. Și pentru cei aleși, taina preoției, a hirotoniei, preotul are o responsabilitate enormă pentru că răspunde de orice suflet care trece pe la el. Dar fiecare dintre frățiile voastre, în virtutea preoției universale, sunteți preoți. Că tatăl și mama sunt preoți pentru copiilor, profesorul e preot pentru elevii lui, medicul credincios care e prelungirea mâinilor lui Dumnezeu e preot pentru pacienții lui și iată cum toți sunteți preoți, fiecare la locul de muncă, pentru prieteni, prin exemplu de viață, cu toții aveți această preoție universală, să știți să o exercitați și să, într-adevăr, să împlinim lucrul lui Dumnezeu, să ne înveșmântăm viața în sfințenie. Vreau să vă mai spun doar câteva lucruri referitor la faptul că în ortodoxie, dragii mei, nu ne lipsește nimic. Avem, v-am spus, cele 7 sfinte taine. Avem liturghia, aici este liturghia cu proscomidia și epicleza. Avem tot ceea ce ne trebuie, slujbele atât de frumoase, de pomenire. Avem atâtea lucruri frumoase, nu ne lipsește nimic în biserică. Ortodoxia n-a plecat de nicăieri. Asta e biserica primară. Părintele Rafael Noica, știți ce spunea? Un singur ortodox am avut în istorie, ortodox adevărat, și pe acela l-am răstignit. E vorba de Mântuitorul Hristos. Noi de multe ori suntem spoială de ortodoxi. Nu ne ridicăm la nivelul credinței noastre, dar să rugăm pe Dumnezeu să ne ridice, să ne aducă acolo unde trebuie. Că ați auzit din pastorală ce înseamnă ortodoxia. Dreaptă slăvire, dreaptă mărire, dreaptă mărturisire. Și de aceea, dragii mei, atunci când îl mărturisim pe Hristos, îl cinstim cu adevărat și aducem dreaptă slăvire. Ce ne lipsește aici? Avem Sfânta Treime în centru, Dumnezeu Tatăl, Dumnezeu Fiul, Dumnezeu Duhul Sfânt. Treimea cea de o ființă și nedespărțită, Dumnezeul întreit în persoane având aceeași ființă. O avem pe Maica Domnului, împărăteasa cerului și a pământului, cea care, cum spunea Părintele Arsenie Papacioc, ce poate Dumnezeu cu puterea, poate Maica Domnului cu rugăciunea. Ei, avem pe Sfinți, avem Sfânta Cruce, ce ne lipsește? Absolut nimic. Mă întreb ce lipsă și știu ce lipsă mare au cei care se lipsesc de ajutorul Maicii Domnului, de ajutorul Sfinților, de ajutorul Sfintei Cruci. Iată, e o lipsă foarte, foarte mare. Și se spune că la judecata de apoi, zicea un părinte cu viață sfântă, Hristos îi va întreba pe cei care n-au cinstit-o pe Maica Domnului: de ce n-ați iubit-o pe mama? De ce nu mi-ați prețuit mama? De ce nu mi-ați respectat mama? Că pentru Maica Domnului, Hristos la nunta din Cana Galilei, deși nu era vremea minunilor, a prefăcut apa în vin, ca familia care făcea nunta să nu se facă de râs din pricina sărăciei. Că și atunci era bărfa ca și acum. Și atunci probabil nu erau scări de bloc, dar colțuri unde să se bărfească tot erau. Și atunci Hristos, pentru rugăciunile Maicii sale, a prefăcut apa în vin. Și iată cum a salvat acea familie de oprobiul public, să spunem, de critica publică. Deci ortodoxia, dragii mei, e totul. E firea lucrurilor. E viața noastră. Un părinte din Sfântul Munte mi-a zis atât de frumos: suntem atâtea sute și sute de călugări. Oare de nebune am venit noi aici? Noi nu știm pentru ce suntem aici. Și o vă spun și din experiență personală, fiind nevăzător din naștere, făcând și dreptul, și psihologia, și masteratele în materie. O bucată de pâine aveam să o mănânc și din altă parte, dacă aș fi știut că nu aici e adevărul. Dar eu știu că adevărul e aici și n-am de gând să-mi risc mântuirea, ferească Dumnezeu. Vedeți cât de rău e în această lume când te doare o măsea, dar aminte să te ardă conștiința pentru vecie, pentru păcatele săvârșite. De aceea să fim ortodoxi, frumoși și bucuroși în Hristos, că aceasta e ziua noastră. Și ziua aceasta, vedeți cât de frumos astăzi coincide duminica cu 1 martie, cu începutul primăverii, în care avem zâmbetul cald și copilăresc al copiilor, în care avem surâsul mamelor, în care practic avem florile duhovnicești pe care trebuie să le oferim fiecăruia și să se bucure fiecare soț de soția lui, fiecare copil de mama și bunica lui. Să ne bucurăm pentru că femeia este atât de prețuită în biserică. Toate rugăciunile, multe dintre rugăciuni cu îndrăznire, le aducem mai degrabă înaintea Maicii Domnului. Parcă înaintea lui Dumnezeu de multe ori ne e rușine, ne e frică la cât de păcătoși suntem, dar la Maica Domnului mergem cu mai multă îndrăznire. Am spus în multe predici că cineva care se ruga
A zis, Doamne Iisuse Hristoase, dacă Tu nu mă ajuți, să știi că îi spun mamei tale. Maica Domnului e tot timpul receptivă și ne ascultă și ne ajută în orice. În concluzie, vreau să vă mai spun 3 lucruri scurte și încheiem. Să ne referim foarte puțin și la Sfânta Evanghelie care s-a citit astăzi. Mântuitorul Hristos vrea să plece în Galileea și l-a întâlnit pe Filip și i-a zis așa, vino după mine. Urmează, auziți-l și frățiile voastre în urechile inimii, cum vă spune. Vino după mine. Vino după mine, mamă care ai nevoie de ajutor pentru copiii tăi. Vino după mine, pruncule care trebuie să ai copilăria luminată. Vino după mine, persoană în vârstă, dar bătrână într-o înțelepciune, la o senectute binecuvântată, care trebuie să ai sfârșit creștinesc când va rândui Dumnezeu. Vino după mine, un soț care trebuie să-și iubească soția în Duhul iubirii lui Hristos. Vino după mine, o soție care trebuie să fie fidelă și loială, dedicată cauzei familiei, cum trebuie să fie și soțul, pentru că se formează un singur trup, spuneam, aceasta e familia. Deci tuturor vă spune Hristos să mergeți după El. Toți trebuie să auzim chemarea, vino după mine, veniți după mine. Așa i-a zis și evanghelistului, apostolului și evanghelistului Matei, vino după mine. Și acesta l-a urmat. Dar atenție, dragii mei, aici e pe libertate. Hristos nu forțează. Vrei să vii? Vii. Nu vrei? Dar ți-asumi consecințele, cum zic și psihologic din această lume. Ce zice Hristos? Oricine voiește să vină după mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea în fiecare zi și să-mi urmeze. Dar cine vrea? Da, și atenție, Filip apoi s-a întâlnit cu Natanael și a zis, am întâlnit pe Mesia, cel despre care a scris Moise în lege și prorocii, fiul lui Iosif din Nazaret. Și a întrebat Natanael, care era un cunoscător al Scripturii, pentru că în Biblie se spunea, în Scriptură prorociile spuneau că Hristos vine din Betleem și se știa că se naște în Betleem. Și a zis, poate fi ceva bun din Nazaret? Și Hristos a zis, iată israelită în care nu există vicleșug. Atenție, cum Domnul știe inima noastră. De aceea de Hristos nu putem ascunde nimic, că Dumnezeu știe ce e în cugetul, în sufletul și în trupul nostru ca trăire. Știe tot. De aceea spuneam că pe cei căsătoriți îi vede și în patul conjugal, și la mall, la cumpărături, și la biserică, și pe stradă, și când se întâlnesc cu prietenii și oriunde. Și pe noi călugării ne vede și în chilie, și în biserică, și la rugăciune, oriunde. De Hristos nu putem fugi nicăieri. Atenție mare, așadar, că știe inimile. Și atunci i-a zis Natanael, Rabi, adică învățătorule, de unde mă cunoști? Și a zis, te-am văzut de când erai sub smochin, cu alte cuvinte, te-am văzut de la distanță, darul înainte vederii dumnezeiești, pe care l-au avut și unii duhovnici în trecut. Dar atenție, să nu umblăm acum în biserică după senzațional, după darul înainte vederii. M-a întrebat cineva în Moldova, părinte, aveți darul înainte vederii? Zic, eu nu l-am pe ăla al vederii propriu-zise, până la înainte vederii mai durează. Deci să nu umblăm după astfel de daruri și după astfel de lucruri, pentru că biserica înseamnă normalitate, firesc. Sunt câte unii detectori de demoni, de vrăji, la tot pasul. Mi s-a mișcat perdeaua, păi poate a fost geamul rabatat. Nu neapărat lucrare demonică. Sau mi s-a părut că s-au spart cănile, sau nu știu ce s-a întâmplat. Să nu fim detectori de vrăji în jur. Când faci semnul crucii peste tot, n-ai niciun fel de problemă. Noi preoții mergem peste tot, ne întâlnim cu fel de oameni. De ce nu ne speriem? Pentru că ne ocrotește Sfânta Cruce. Deci atenție mare, să nu cerem astfel de daruri. Și atunci Natanael spune, te-am văzut de când erai sub smochin și Natanael îi spune așa, tu ești cu adevărat Fiul lui Dumnezeu, tu ești împăratul lui Israel. Atenție cum îl mărturisește. Tu ești cu adevărat Fiul lui Dumnezeu, tu ești împăratul lui Israel. Și ce îi spune Hristos? Doar pentru că ți-am zis că te-am văzut când erai sub smochin, zice acestea, mai mari decât acestea vei vedea. De acum înainte veți vedea pe îngerii lui Dumnezeu suindu-se și coborându-se peste Fiul omului. Dragii mei, ce înseamnă aceasta? Îngerii lui Dumnezeu vin în biserică, vă preiau rugăciunile și le duc înaintea tronului Sfintei Treimi. Ăsta e rolul îngerilor. Preiau rugăciunile și le duc la Dumnezeu. Îngerul de la botez vă supervizează în permanență. Va număra toți pașii până la biserică. Și să știți că sunteți cei mai câștigați, pentru că ați preferat în această duminică a Ortodoxiei să fiți aici
și Doamne ajută să ne obișnuim cu biserica, să venim tot timpul, pentru că 2-3 ore duminica merită și Dumnezeu, Cel care ne-a alocat și ne-a dăruit totul, ne-a creat și ne-a zidit întru toate. În al doilea rând, vă mulțumesc tare mult pentru timpul petrecut aici pe parcursul întregii săptămâni și iată în prima zi din noua săptămână, duminica e ziua întemeierii bisericii, ziua pogorârii Duhului Sfânt, ziua învierii. Mă bucur tare mult că ne-am întâlnit, m-am simțit aici acasă, m-am simțit ca într-o familie extinsă. O să revin în săptămâna Sfintelor Pătimiri ca să petrecem aici atunci o săptămână minunată, să pătimim împreună cu Hristos, să ne îngropăm împreună cu El și să înviem împreună cu El și o să parcurgem aici și sărbătoarea învierii. Între timp poate ne vom mai întâlni la câte o taină a Sfântului Maslu la această sfântă mănăstire. Oricum cu părintele mai avem așa un program să mai mergem prin anumite locuri și m-am simțit foarte, foarte bine. Îi mulțumesc, nu în ultimul rând, Părintelui Stareț pentru căldura cu care m-a invitat, părinților care m-au ajutat astăzi să slujim aici. A fost o săptămână minunată, a fost canonul Sfântului Andrei Criteanu în primele 4 zile. Miercuri și vineri s-a slujit liturghia darurilor mai înainte sfințite. Vineri a fost taina Sfântului Maslu cu o prezență extrem de numeroasă, până și eu am văzut că sunt foarte mulți. Prin urmare, avem o mare bucurie că ne-am întâlnit, că ne-am sincronizat în rugăciune, că suntem în comuniune. Eu sunt inundat așa de un ocean de bucurie, de liniște, de pace. Postul ăsta trebuie să ne lumineze și atenție, în final atât vă mai spun, tu când postești, zice Hristos, să nu-ți întunești chipul, ci ungi-ți capul și spală-ți fața. N-arăta oamenilor că postești, ci lui Dumnezeu și El care te vede nascuns îți va răsplăti. Să aducem împreună mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. Să aveți o duminică binecuvântată și post liniștit. Nu mai e mult decât 6 săptămâni. Doamne ajută!